Sănătate, dragi prieteni, și bine v-am regăsit din nou pe canalul meu la un nou episod din categoria unboxing-uri. Astăzi vreau să vă prezint și să oarecum bucuros unul din lucrurile care vreau, unul din motofierăstraiele la care vreau să-i fac unboxing. A fost 572 XP. La data la care fac eu acest unboxing review, Husqvarna nu are un motoferostrău mai puternic decât acesta, 572 XP, 4,3 kW, ceea ce dacă înmulțiți, eu o să vă dă undeva 5,7-5,8 cai putere. Deci la ora aceasta, cel mai puternic motoferostrău de la Husqvarna și aș vrea să vi-l prezint. Spune pe cutie că 300 de ani de inovații și partea asta mai îngustă, partea aceasta mai lată, pentru că aici să mai vină încă, deci cumva tot cam din trecul din spațiu, cum era înainte de două cutii, acum intră trei motoferăstraie, ceea ce pentru transporturi și pentru capacitatea de depozitare e cum mai bine. O cutie acum vreau să să-i fac împreună cu dumneavoastră. Așa. Așa că o singură mână era destul de greu să și desfac, pentru că e prinsă destul de bine. I-am hai să vedem ce se află, am desijluat-o și să vedem ce se află în cutia. Deci, în cutie, așa cum vedeți, în partea aceasta, motoferostrău, pus bine cu partea frontală înspre locul acesta mai larg, manual de instrucțiuni în română, care e la 565, deci asta mi-am mai trecut prin mână, 565, 572, 572 XPG, cum o încălzire în mânar, în română se poate citi foarte bine. E o chestie bună. Așa, motoferăstrău în sine. În cutie să vedem dacă se mai află ceva. Nu se mai află nimic. Uitați-vă. Decât că vine aici cu o cheie pentru bujie și pentru prăzone și un imbus bănuiesc că pentru alte deschideri și alte minuni din astea care ține de demânări și de alte lucruri. Așa, deci ce se află în cutie? Instrucțiuni, cheie de imbus și motoferostrău propriu zis. Aș vrea să vă spun, pentru că cutia e destul de mică, șina de ghidaj, lanțul și apărătoarea vin separat. Așa, să vedem. Deci, apărătoarea care funcționează, dacă se poate surprinde aici foarte bine, are o linie în care tu poți să, dacă ai lamă de 45 de 18 țoli, îți merge ca să o rupi de aici. Dacă ai de 50 sau de 22 de țoli, de 20 sau de 22 de țoli, de 50 de centimetri, atunci las-o mai lungă, dar are pe ea o linie, o gradație în care de aici tu poți să o faci mai lungă sau mai scurtă ca să nu te împiedice. Hai să vedem motoferostrău. Deci, după cum vedeți, 572 XP,
El vine cu funcția aceea care dumneavoastră o știți, autotune, deci cu un reglaj electronic foarte bun. Zice că de 10 ori mai repede își dă seama de senzorii și procesorul din el, de amestecul de făcut de oxigenare, altitudine, murdăria filtrului, diferiți parametri, căldură, își dă seama foarte repede și va regla motorul în așa fel, carburatorul în așa fel ca să facă optim randamentul. Deci puterea dozată și toate celelalte. Apărătoarea, să zic așa, de lanț, e din magneziu. Carterul în sine e de magneziu. Dacă vă uitați aici, tot ce vedeți cu gri e magneziu. Deci nu e plastic, e magneziu. Aure desenat, să zic, toba, înainte era o tobă altfel, acum a prins-o foarte bine. Frână de motor aici cu ceva plasă ca să nu arunce scântei, dacă vă uitați aici. Gheară, așa. După care, cum s-a obișnuit în ultimul timp, Husqvarna are capacele acestea pentru rezervorul de ulei, deschidere fără scule, și la benzină la fel. Treaba asta o are și știl. Husqvarna, dacă vă uitați, nu e benzină, e nouă, acum l-am desigilat, ați văzut. Husqvarna are și ea de mult timp. Unele modele le-au lăsat tot cu chestia aia veche. Nu știu dacă e bine, dacă e rău, dar eu vă spun ce e pe acesta. Aici e un lucru foarte fain, ce îmi place, un vizor pentru benzină. Deci când stă motofirul așa, sau în orice altă poziție, tu îți dai seama câtă benzină lui. Deci când se află în picioare, tu îți dai seama, are un vizor aici, destul de mare. Și îți vezi da seama benzina cât e, mai mult, mai puțin. Pompiță pentru amorsaj, deci cumva de aici se amorsează. Ventilă de compresie în partea de sus, chestiile astea care le are Husqvarna, deschidere la capac. Așa, model profesional. Foarte bun, foarte îndemânos, cum îl ții în mână. Nu spuneam cu autotune, mai are o funcție rev boost, în care în momentul în care tu tai cu partea frontală în vârf, nu-ți aruncă lama foarte sus ca să-ți o prindă. El îi dă o, așa ca un impuls ca să o trație ca să zboare cumva un cep sau ce acolo, dacă dai cu partea frontală sau la cepuit sau la când obori un lemn și după care tai crâncile. Deci îți dă o funcție foarte bine, foarte bună, arcuri peste tot. Liverul acesta în care pui pe șoc, ridici în sus, în partea de mijloc e pornită și când dai în jos, ea se va opri. Așa. Aici, totdeauna mi-a plăcut chestia asta la Husqvarna, plasticul ăsta cu logo Husqvarna, și aici scrie XP, deci mi-a plăcut foarte mult. Ventilul acesta, spuneam, de compresie ca să te ajute, ca să te ajute foarte bine. La pornire, hai să vedem și în partea de jos ce se află. Deci, aici foarte, foarte bine are cantitatea, dozajul de ulei la șinele lungi sau la lemn uscat. Nu neapărat că e lemn gros, dar dacă e uscat, va trebui o doză mai mare de ulei și atunci foarte bine de acolo.
să dăm stânga sau în dreapta, în funcție de cum vrei, și ai reglat mai bine. Așa, ce să vă mai spun despre el? Ca și decibeli, are 120, ceea ce înseamnă că e destul de zgomotos, dar are același zgomot ca și cele de la Stihl, 120 de decibeli, ca și 500i, ca și celelalte din gama aceasta profesională. Aici, dacă la unele modele de Husqvarna nu aveau munchile astea, să zic așa, ele îi afundat în plastic, să zic așa, totodată aici ai rezervorul de benzină, te ajută lucrul acesta când pui sos pe iarbă și pui bocancul aici și tragi de maror. Deci cumva are o stabilitate mult mai bună, nu-ți va înainte la variantele celelalte, era un plastic lucios aici, să zic așa. Oricând puneai, să zic așa, cu noroi sau cu bocan cu ud, îți fugea, chiar dacă tu puneai piciorul aici. Ori aceasta are ceva nervuri care îi conferă și o stabilitate mai mare și antialunicare. Deci foarte, foarte bun. Dacă vă uitați, tot la fel e și aici, deci când ții, românii ascult foarte bine lanțul pe picior. Ori dacă pui aici, astăzi se va intra în pământ și te ajută foarte mult. Mă refer la partea asta. Așa, hai să vedem înăuntru. Mi se pare foarte bun, mi se pare cum e gândită. Să zic așa, foarte bine, dacă vă uitați de deasupra, pare că îi îngust, deci pare că nu e foarte lat, așa ca să o ții tu la distanță mare de corp și să te doare coloana. Deci cumva îngust, asta mi-a plăcut totdeauna la ferăstraile acestea din seria nouă de motoferăstraie. Mi-a plăcut că sunt înguste, așa, deci cât mai aproape de om. Deci lucrul acesta va face ca să nu îți obosească coloana. Să zic așa, e un lucru foarte bun gândit de cei de la Husqvarna. Hai să vedem, să deblocăm puțin și să vedem ce e înăuntru. Așa, totdeauna mi-a plăcut sistemul acesta de scotere a capacului. Chestia aceasta gândită de Husqvarna. Deci, se dă clările astea jos și foarte rapid vei avea acces, fără să desfaci rube și alte minuni. Clările astea sunt foarte, foarte reușite, un design reușit, patentat de cei de la Husqvarna. Foarte bun de altfel și să vedem ce e înăuntru. Înăuntru, aici, blocul acesta motor, cu răcire foarte bună, înclinat, deci nu e drept, înclinat. Ventilul acesta, spuneam, de compresie, care eu îl apăs, îl ridic. Foarte bun. Bujie care îi foarte bună pusă aici, pompița. Față de alte modele, Husqvarna vine cu un filtru foarte ușor de deschis, așa scoți și ai rezolvat problema. Deci foarte, foarte simplu, îl bagi acolo, filtrează, îl pui înapoi, numai cu clema aceea care să o prindă. Deci cumva se prinde prin o șurubare aici, dacă vedeți. Module de autotune de la carburator, așa, îl bagi înapoi și îl învârți, gata, foarte bine. Deci cumva totdeauna mi-a plăcut chestia asta și la filtru văd că o schimbat foarte frumos, așa,
Aici arc, element de legătură, să zic așa. Ce vreau să zic, față de alte motoferostrae de la Husqvarna, care aveau numai un plastic maro, data asta e un cauciuc. Deci ca să ai un grip foarte bun, o prindere foarte bună, o prinsoare foarte bună. Ceea ce, în părerea mea, îi oferă un lucru în plus. Așa. Un logo Husqvarna pe capac. Hai să deschidem, să vedem. Deci aici e strâns. Așa, capacul se vede că e de magneziu, scrie pe el aici MG, magneziu. Întinderea lanțului se face prin lateral pe aici, ceea ce îmi place foarte mult. Așa, aici are un distanțier exact de grosimea lamei. Gheara mi-ar fi plăcut, gheara aceasta de protecție, mi-ar fi plăcut să fie mai mare, ca să nu, pentru că dacă e mică, anumite lemne vor lovi aici în carterul acesta și se va zgâria repede, cu cât sunt mai mari, îndepărtează lemnul sau tot felul de așchi care vin, le îndepărtează foarte bine, deci mi-ar fi plăcut să fie mai mare. Aici, prinzătorul profesional de lanț, nu bucata asta de metal, dacă se rupe lanțul, îl va prinde. Așa, aici diferite date de la Husqvarna, 2020 și pe capac. Aici sprocketul acesta cu 7 pini, da, spune așa aici, 7, așa, dar să ia aceasta și o să poate pune altul, foarte simplu, foarte ușor. Frâna, să zic, îi în partea aceasta. E un sistem total. Am făcut unboxing la mai multe, ultimul care mi-a trecut prin mână, să zic așa, zilele acestea au fost 562. El avea ambreiajul în partea aceasta, aici e băgat înăuntru și lăsa sprocketul afară. La 562 ambreiajul era în partea aceasta și frâna o avea în capac, pe când acesta e mult mai simplu, nu are frână, mai ușor de curățat, mai ușor cu toate lucrurile astea. Și vreau să zic că mi se pare un plus față de 562. Ca și greutate, hai să începem cu date tehnice de pe site-ul Husqvarna. Spune în felul următor că capacitatea cilindrică de 70,6 cm3, putere 4,3 kW. Lungimea șinii cu care vine îi de 4-45 cm, greutate fără echipamentul de tăiere, adică fără șină, lanț, rezervoare împlute, îi de 6,6. Are șină Husqvarna X-Cut, lanț X-Cut C85, Dalta 3x8 1,5, X-Force e șina de ghidaj laminată. Așa, ce turația maximă în lemn 9900, de ture, turația în gol 14.000 de ture, 2700 la relativ. Și tot felul de alte lucruri care îs trecute aici pe site-ul Husqvarna. Așa, sistemul de vibrații, zgomot, toate ni-s date aici.
ce am vrut să zic, are o grămadă de funcții moderne. Nu numai Red Boost, care simte și îți dă putere atunci când ai nevoie de ea, în timp scurt, are un reglaj automat, face parte din generația nouă, putere multă, greutate scăzută, cartări de magneziu, anumite cartele la concurență de aluminiu, de dur aluminiu, acesta e de magneziu. Și cam asta ea. Yeah. Vreau să zic în felul următor. Am să-i montez șina și ca să vedem un pic cum e montată. Pun capacul înapoi și să vedem cum arată totul. Acum îi montez șina și lanțul, o șină X-Force, nu? Așa cum se zice, un lanț X-Cut, X-Force șina. Aici spuneam, când cu șina aceasta, cu vârful, încep să lovești o crenguță sau dă ceva tare ca să nu ți-o prindă, îi dă o forță în plus. De asta zice, e ca și cum ai bea un energizant, îți dă o forță așa, în plus. Aici capacul acesta din magneziu, spuneam, crezi cu șurube, cu retenție, oricât le faci în jos, ea nu vor cădea, vor rămâne acolo, ceea ce e foarte bun. Aici peste tot scrie Husqvarna, Suedia, 2020. Așa, să îi pun capacul. Așa am revenit, am pus lama, cam așa arată lama 45 X-Force, lanț, așa cam așa arată. Dacă vă uitați, gheara e un pic sub nivelul ferestrăului, deci când vei pune pe beton sau pe alte lucruri, ea va lovi prima dată în gheară. Deci cumva protejează mai mult, Husqvarna protejează plasticul acesta. Bine că se pot monta aici tot felul de tălpi, de anumite lucruri. Nu spuneam în felul următor, uleiul se reglează foarte ușor, bagi aici, dai într-o parte, așa îți dozezi exact cât ai nevoie, deci se face foarte ușor, foarte simplu, nu? Exact e și asta o îmbunătățire față de modelele care erau înainte, deci foarte, foarte simplu nivelul, accesul. Aici, ca să evacueze cât mai bine, are un cauciuc care se va arunca încolo, așa. Ce să zic? Mi se pare un motoferostrău bun, spuneam, el e cel mai puternic care se poate cumpăra acum, la data aceasta, de la Husqvarna. Foarte îndemânos, foarte bine construit cu filtru, aici știți lama aceea care te ajută foarte bine la ghidaj, așa, când obori. Deci, ca să te ajute cât mai mult la doborâre. Deci cumva tu să vezi linia exact unde se va merge, când, unde va cădea, în momentul în care tu ții motoferostrăul așa, ții pe poziția așa și aici ar fi lemnul și tu vrei să-l dobori, atunci în funcție de cum tai, tu vezi, te ajută foarte bine ghidajul acesta. Așa. Ceea ce nu-mi place din nou e mânerul acesta scurt care te face totdeauna să fii atent că te julești la lanț sau la ceva, dar ei spun în felul următor că încape foarte bine aici. Deci cumva te va ajuta, cumva introducând cheia aceasta în mânar, te ajută foarte bine. Nu știu, n-am văzut cât dintre voi duc
drujba și cu cheia, mai bine o duci în buzunar sau o pui în alt dispozitiv. Dar dacă e așa, o gândit-o ca să o bagi aici, ca să-ți încapă aici, fără să se poate învârti, fără să atingă corpul acesta, corpul propriu zis, capacul acesta, dacă eu zis așa, eu caut să vă arăt și vouă treaba asta, cum o gândit-o ei, pentru că nu-ți va pica, dacă o pui așa, nu-ți va pica. Cum o iei tu și o duci în mână, are un echilibru destul de bun și atunci nu îți va pica să zici că o pui așa ca să-ți pice. Deci dacă o duci în mână, e construită, drujba construită ca să nu-ți pice și atunci cam asta o zic. Asta a fost un unboxing. Aștept părerile voastre despre cum îi cum e motofirseul acesta, dacă v-a ținut mult și bine, dacă a stăiat mult cu el. Mie mi se pare cum e construit, un lucru foarte bun, un lucru calitativ, un lucru Husqvarna face, e lider mondial, să zic așa, împreună cu Stihl și în partea ei supremația în această industrie forestieră, în ce privește motofirosoaiele, după care vin alții, vin mai puternic, să zic, în ultima vreme, dar tot cred că mai au cale de bătut până să ajungă ca și Stihl și Husqvarna, sau Husqvarna și Stihl. Un lucru foarte bun, mi s-a părut și de aceea am vrut să împărtășesc cu voi, să vă fac să fac acest unboxing. Vreau să vă spun că găsiți link în descriere de unde am comandat eu. Au în perioada aceasta prețuri bune. Magazinul vă face un preț bun. Așa au prețuri promoționale. Lăsați link-urile voastre în descriere, adică comentariile voastre și până data viitoare, sănătate! Să ne bucurăm de lucruri cât mai bune, de motofirosoaie bune, de echipamente profesionale, de șine de ghidaj bune și toate să fie spre ușurătatea noastră, spre ușurința în muncă. Până data viitoare, numai bine și la revedere!